Noua ediție a evenimentului Iubește Moroșenește, desfășurată în data de 13 mai la un restaurant din Comuna Recea, s-a bucurat de un real succes. Peste 600 de persoane au îmbrăcat straie tradiționale și au luat parte la manifestare, unde s-au bucurat de o atmosferă aparte. Muzica populară a fost interpretată de cei mai cunoscuți artiști din domeniu, precum Dumitru Dobrican, Florin German și Ana Maria Cardoș. Vreau să vă felicit încă o dată pe dumneavoastră, pe toți cei prezenți la acest minunat eveniment. Suntem peste 600 de persoane. Vreau să vă felicit pentru aportul adus azi, pentru faptul că ați răspuns pozitiv cerințelor noastre de a vă îmbrăca într-un costum popular tradițional. După ce invitații au închinat un pahar, s-a dat startul distracției și cuplurile au fost poftite pe ringul de dans. Când petrecerea s-a aflat în toi, interpreții s-au alăturat și ei invitaților și au cântat și dansat alături de ei. Spre final, invitații au avut parte de o surpriză și au participat la o tombolă cu premii. Fericiții câștigători s-au ales cu sejururi de relaxare la diverse stațiuni turistice din Maramureș. 291 pleacă la Șuior într-un weekend cu soția, cu soțul. Evenimentul Iubește Moroșenește s-a desfășurat sub egida Dans în pace și iubire și s-a aflat la a treia ediție anul acesta. Anul viitor, organizatorii îi așteaptă pe iubitorii de tradiții la noua ediție, care va avea loc de Dragobete în data de 24 februarie 2023.